Să trăiți și să vă dea Dumnezeu minte, să votați cum trebuie să votați. Am ajuns într-o comună care are pe perimetrul ei mine și primește bani de la CEO. O comună care ar fi trebuit să duduie de bogăție și prosperitate și trăiește în sărăcie. Belger, poate ai să le transmiți ceva votanților din Gorj. Da, dragii mei, dă puțin, stai 2 secunde. Nu că nu se poate schimba. Nu se poate. Trebuie să înțeleagă lumea, ține camera invers. Nu mai invers. Da, mai. Trebuie să înțeleagă toată lumea, începând de anul ăsta, trebuie să scoate tot ce e putred, dar tot ce e putred în Gorj trebuie să dăm afară, ca să ne schimbăm viața. Altfel, sub nicio formă, vom sta în mocir la care stăm de 34 de ani. Deci, începând de azi, începem o luptă pe viață și pe moarte, vă spun. Pentru că ne blesteamă copiii noștri, am făcut slugă la străini și bineînțeles că de la anul și noi vom fi slugi, slugile străinilor, nu vedeți că nu mai putem plăti facturi, pentru că toate bogățiile țării sunt vândute la străini și plătim facturi la străini. Niciun ban nu rămâne în țara noastră. Deci începând de azi vreau să ne deșteptăm și tot ce scoatem la iveală și tot ce e putred, vreau să fiți receptivi și să dăm cu ei de pământ. Clar. Ia să întrebăm pe domnul ăsta, e din Călnic, e mulțumit de situația aici. Nu vă supărați, locuiți în Călnic. Locuiți în Călnic. Ziceți? Dar ce părere aveți de investiția asta de miliarde care nu funcționează de atâta timp? Trebuia terminată în 2019 și văd că este închisă și nefuncțională cu bani europeni. Ce să zic, nu-i corect. Dom'le, deșteptați-vă! Deci nu mai trebuie votați ăștia, clar. Aici e un primar care zice că e regele Mihai, s-a instalat pe viață. Ce să cunoaște? Noi a zis că e bine, că Da. e bine, că... Da, bine, de 34 de ani nu ne mai deșteptăm. Aia e problema dumneavoastră. El așa este. Veți vedea că vom... Uitați-vă, Programul Național de Dezvoltare Rurală, program finanțat de Uniunea Europeană și Guvernul României prin Fondul European Agricol pentru Dezvoltare Rurală. Europa investește în zonele rurale. Ce investește Europa? Cheltuiește banii primarii și cu Consiliul Local și nu investește nimica. Proiect finanțat din fondurile europene nerambursabile prin Programul Național de Dezvoltare Rurală, PNDR, rețeaua de canalizare a stației de epurare în sistemul centralizat, satele Câlnic și Câlnicul de Sus, județul Gorj, comuna Câlnic, beneficiar. Valoarea totală eligibilă a proiectului, din care 204.000, că văd că l-au blurat cu negru ca să nu mai vadă lumea, 393 de euro, finanțat, din care finanțare publică din PNDR 954.490 de euro, cu finanțare privată a beneficiarului, deși primăria a dat 244.000 de euro 903. Finalizarea trebuia să fie avut loc la 23/9/2019, demarată în 23/9/2016. Proiectant SC Kills Energies SRL, executant SC Govora SA. Am cerut explicații la ISC și mi s-a spus că este deja la a doua firmă, că prima este în insolvență, că nu a funcționat niciodată, deci DNA-ul nu există. Să vă iese din cap odată că DNA-ul și DICOT-ul există în România decât pentru proști sau pentru cei care trebuie să fie băgați politic la pușcărie. Dacă exista DNA-ul la structura teritorială Craiova sau la structura centrală București, ar fi fost vizibil. Și ar fi fost unii pe la pușcărie și asta trebuia să meargă. Problema, știi care e? Cea mai gravă problema noastră este că murim pe capete și am umplut spitalele fără să realizăm de ce. Pentru că nicio canalizare, nu știu, una sau două funcționează la Săulești, Negomir și nu mai știu unde funcționează. La Bărbătești nu funcționează sigur, cea făcută de Idail. Deci tot Borhotul se varsă în apele curgătoare ale județului Gorj și infestăm și comunele limitrofe și
pe acela vale Și toată lumea. pământul unde Pentru une... că animalele, toate animalele beau apă din râurile astea curgătoare, iar noi mâncăm produsele, lapte, carne, brânză și alte alimente. Hai să-ți arăt monumentele istorice, socotite de table, cum ar fi trebuit să fie prezentate. Monument istoric, pur și simplu s-a dus și scrisul de... E greu să îl refacă, să a crăpat de soare, cine știe, cred că de 100 de ani puse pe aici, 1916-1919, Troița din lemn, satul Câlnic, comuna Câlnic. Uitați-vă ce stare de degradare avansată, uitați-vă gardul cum arată, rugina de 1 metru pe el, n-a mai fost vopsit, cred că de la primul mandat al lui domnul Vulpe. Uitați-vă, monument istoric, crucea de piatră, cred că aici se pune crucea la comuna asta, dacă îl mai votează lumea pe Vulpe. De lemn. Și uitați-vă, monument istoric, cum este în stare avansată de degradare, inclusiv tăbliile. Sunt... Mai întoarce puțin telefonul. Oameni buni, vă rog din sufletul meu, nu suntem cu rea credință. Nu cu rea credință am venit aici. Dar uitați-vă terenurile, toate spârloagă. Și copiii noștri muncesc terenurile străinilor. Deci, sincer, orice primar în comuna lui trebuie să se implice ca toate terenurile să fie muncite, ajutați cetățenii să poată să-și ia fonduri, să poată să-și ia utilaje, să muncească terenurile. Cum să se implice domnul Vulpe, că e la al 4-lea mandat, dacă nu mă înșel, și dumnealui promite în fiecare an că rezolvă problema. N-a rezolvat nici cu apa, nici cu canalizarea, că uitați, e baraca închisă, n-a fost deschisă niciodată, e nefuncțională, nici măcar mărăcinii dinăuntru nu sunt tăiați. Uitați-vă în ce situație ține o lucrare care are la bază fonduri europene și fondurile statului român. Bani care trebuiau fi folosiți pe ceva funcțional. Domnule Vulpe, alo, DNA-ul mai existați? S-au luat salarii și pensii speciale. Bucureștiul, Craiova, care blocați pe aici activitatea de nu luați peste la întrebări? Sunt curios dacă oamenii din această comună, din Câlnic, plătesc canalizare și apă. Asta sunt curios. Ar fi bine să întrebăm oamenii câți beneficiază de canalizare și de apă, pentru că ISC-ul mi-a dat niște răspunsuri. Ca să vă mai spun că domnul primar Vulpe se sustrage să răspundă pe 544 la niște întrebări. Am solicitat răspuns inclusiv prin instituția administrației prezidențiale din România, prin domnul Klaus Werner Iohannis. Bineînțeles că nu l-a luat în calcul nici pe președintele României. Și am făcut-o în 2 rânduri și acesta mi-a răspuns că nu, pur și simplu Vulpe nu vrea să răspundă la cele întrebate de mine pe 544, pe care pur și simplu le-a aruncat la coș. Să nu vă mai vorbesc de faptul că instituția Avocatul Poporului mi-a trimis ieri că nici doar nu le răspunde domnul Vulpe motivele pentru care refuză să-mi spună cum a cheltuit banii în această comună. Uitați-vă cum se alege praful, o comună care este la 19 km de municipiul Târgu Jiu și care, vorba lui Leonida Belgher, are o populație îmbătrânită, săracă și uitați-vă cum arată într-o comună. Pământurile nelucrate. De ce? Pentru că nu mai are cine să le mai lucreze, că oamenii au fugit spre locuri mai bune și încet, încet se va alege praful. Dar pentru domnul Vulpe și domnul Ion Iordache, care promit că vor aduce investitori turci, chinezi, brazilieni, ce vor ei să aducă, le aduc doar pe perioada campaniei electorale, pentru că se știe de ce. Trebuie să mai prostească o dată pe oamenii ăștia, care de bună credință zice, hai să mai încercăm o dată. Păi încearcă de vreo 3-4 mandate și Vulpe își face de cap, e peste lege, nu-l interesează când vrei să afli informații despre cum s-au cheltuit banii publici. Uitați-vă încă o dată la ceva ce trebuia să fie funcțional și DNA-ul, somn ușor, că banii vi luați prin pensii speciale, șpăgi și alte combinații care le faceți pe plan local. Că eu nu cred că voi țineți această comună blocată fără să trimiteți un control la sesizările făcute sau la alte informații care apar în mediul online și pur și simplu nu vă deranjați. Sunt bani europeni, bani publici, o valoare foarte mare. Asta am vrut să vă arăt și uitați-vă cum își bat joc și de monumentele istorice. În Câlnic avem multe de prezentat, inclusiv primăria care seamănă cu Casa lui Păcală. O
casa amărâtă care e folosită de primărie. Dar vom reveni cu o altă ocazie.